Să pui mâna pe telefon și să stai 7 ore pe zi cât timp n-ai pus mâna pe o carte de ani de zile, asta e nesimțire. Gata, pe ăsta ți-l confisc. Uite aici, să te văd lipită de cartea asta. Până nu termini, nu vezi tu internet și alte prostii. Citește. Cum am reușit, Doamne, să cresc așa putoare mică de copil? 7-8 ore pe zi, ea stă pe telefon. Zici că s-a angajat la frecat menta. O zi întreagă de muncă, numai hi-hi-ha-ha. Păi, dar eu la vârsta ei câte știam să fac? Și mâncare, și curățenie, numai note din 9 și 10 luam. Dar a mea ce? TikTok, YouTube, Instagrame. Ce tot vorbește aia acolo singură? Oare ar trebui să sun la psihiatrie? Fata Mariei de la muncă, să vezi ce disciplinată e. Citește câte 3 cărți pe săptămână și de aceeași vârstă ca lepra mea. Aoleu, comentează intenționat să o aud eu. Lasă că o educ eu, dacă nu țin din scurt se destrăbălează de tot. Nici nu mă pot concentra. Ia cartea imediat și citește.